Salut YouTube! Eu sunt Alex și m-am întors cu un nou video de hardcore. Mi s-a pus înapoi Steve-ul, se vede. Am fost la minat ultimele episoade. Niște mâncare, lână, nu trebuie. Las toate itemele, m-am gândit că în episodul ăsta aș să fac o grădină, să avem mâncare, că se va termina. Așa. Nici nu știu să-mi fac tot setul de fier sau nu știu. Hai că mi fac, că mă apără mai bine. Așa. No, hai să ne ducem, să ne culcăm. Bine, să ne ducem. Văd skeletoanele. Nu știu, aș vrea să construiesc ceva pod aici sau nu știu, pentru că așa e greu. Uite, ce ochi buni are Stave. Acolo, nu știu, în fine. Să ne ducem să luăm grăunțe. Mai exact în videoclipul ăsta o să fac o să fac grădină și vreau să îmi fac rost de iteme. Vreau să mă bat cu dragonul în ultimul episod. Dar v-am zis în episodul trecut că aș vrea să fac un stâlp din ăla pentru armură. Poate o să fac acum. Pentru că am uitat, cred că cum se face. Am grăunțe, mi le las. Am nevoie încă de ele niște mâncare să iau cu mine. De ce să iau mâncare? Că trebuie să pun la fiert. Piatra. Mai trebuie să aștept, dar mai bine mai fac un furnal. Aici e bine. Piatră. Așa. Am nevoie chiar de atâtea. Hai să le prăjim. Păi acum să ne ducem mai bine să căutăm cei spre deșert, că vreau să văd dacă găsesc un sat de villageri, că știu că poate găsim obsidian acolo sau găsim alt item. Aici era și o mină, eu n-am văzut-o. O să iei aici mai bine. Așa. Da, și sunt niște munți în fața mea, deci nu văd nimic. Aici mor item. Ce mor mobi. Chiar nu știu unde e satul, adică știu unde e satul. De-aia caut în deșert satul de villageri, că e din nu știu ce versiune e sat de villageri în deșert. Da, nu văd nimic și e mare deșertul. Mă întorc mai bine, cred că Enderman o să mă...
În fine, acum să ne întoarcem acasă să facem... Mă duc în mina aia, pentru că mai mi-ar trebui niște iteme. Unde erau spiderii? Uite. Perfect, nu mai trebuie un spider. Nu știu unde-i. Uite cât mi-a luat un care cu mine. Și a mea. Deci, nu știu ce să fac. Să mă duc la minat sau să fac grădina. Eu zic să mă duc la minat, că am văzut iar o mină. Ar trebui niște iteme, că vreau să mă duc la dragon să-l bat. Sau să mor. Și... Nu, eu cred că o să încep.